Bugatti, un brand de lux intens promovat în cursele cu mașini, filme, clipuri muzicale, fiind folosit ca simbol al bogăției și al luxului. Astăzi vom vedea 10 lucruri pe care probabil nu le știai despre Bugatti. Istoria Bugatti. Brandul a fost fondat de către Ettore Bugatti acum mai bine de 100 de ani, în 1909 mai exact, într-un loc numit Molsheim din Franța. De atunci, brandul și-a dezvoltat reputația pentru construirea unora dintre cele mai frumoase, luxoase și rapide mașini din lume. Cu toate acestea, odată cu moartea lui Ettore Bugatti în 1947, a început declinul companiei, iar moartea fiului său Jan Bugatti din 1939 a asigurat sfârșitul companiei. Curse cu avioane. Prin anii 30, Ettore Bugatti s-a implicat în realizarea unui avion de curse, în speranța de a bate germanii și de a câștiga premiul competiției realizate de Henri Deutsch, un om de succes în afacerile cu petrolul din Franța. Avionul a fost proiectat de către inginerul belgian Louis de Monge, denumindu-l Bugatti 100P, dar din păcate acesta nu a reușit să zboare niciodată. Reînvierea companiei. Bugatti a trecut printr-o perioadă extrem de proastă pentru câteva decenii. În 1952 a produs ultimul model. Timp de 10 ani au încercat cu disperare să reînvie compania, dar fără succes, forțându-i astfel să se axeze pe o ramură a companiei care producea piese de avion. În 1998 s-au decis să vândă compania grupului Volkswagen, care au adus înapoi pe piață brandul Bugatti, pe care îl știm cu toții în ziua de astăzi. Trenuri. Începând cu anul 1933, Bugatti a început să producă trenuri ce foloseau motorul modelului Bugatti Type 41, cunoscut ca și Bugatti Royal. Până în anii 50 a produs un total de 85 de trenuri pentru compania feroviară franceză. Trenul construit de către Bugatti era unul dintre cele mai rapide din lume. Veyron. Pierre Veyron s-a născut în 1903 și a fost unul dintre cei mai buni șoferi de curse ai Bugatti. La început acesta plănuia să studieze ingineria, dar un prieten de-al lui l-a convins să încerce cursele de mașini și în cele din urmă i-a cumpărat un Bugatti 37A. Mai târziu, fiul lui Ettore, Jan Bugatti, i-a oferit oportunitatea să devină un pilot de teste și inginer de dezvoltare. În 1939, Veyron a reușit să câștige cursa de 24 de ore de la Le Mans. În semn de recunoștință, modelul Bugatti Veyron îi poartă numele. Emblemă din argint pur. Emblema frontală a modelului Bugatti Chiron este realizată din argint pur, una dintre cele mai bune metode de a scoate în evidență o capodoperă de peste 2 milioane de dolari. Motor periculos. În 2001, când inginerii Bugatti au testat primul motor folosit pe modelul Bugatti Veyron, acesta producând atât de multă căldură încât era să dea foc întregii fabrici. Un lucru normal având în vedere că motorul conține 10 radiatoare de răcire și pe lângă asta consumă de rupe. Nici nu e de mirare cu un motor de 8 litri capabil să dezvolte 1200 de cai putere și o viteză maximă de peste 420 de km pe oră. Cea mai rapidă mașină din lume. Bugatti Chiron este considerată ca fiind cea mai rapidă mașină din lume. Mașina ascunde sub capotă un motor V16 quad turbo de 8 litri, capabil să dezvolte 1479 de cai putere și o viteză maximă limitată de computer la 463 de km pe oră. Mașina este o adevărată bestie cu un design demențial, dar și prețul este pe măsură, 3 milioane de dolari. Ultimul Veyron. Bugatti a vândut ultima bucată din modelul iconic Bugatti Veyron la începutul anului 2015, unui cumpărător anonim. Modelul Veyron a reprezentat cea mai exclusivistă linie de supermașini construită vreodată. Ultimul model a fost prezentat în 2015 în Asia, asta înainte de a fi livrat cumpărătorului său extrem de bogat. Un model din aur.
În 2010, doi artiști cunoscuți pentru extravaganță, Robert Gulpen și Stuart Hughes, s-au afiliat și au decis să creeze un model Bugatti din aur de 24 de carate, platină și diamante, fiind o replică după modelul Bugatti Veyron, pe care l-au numit Bugatti Veyron Diamond, ediție limitată. Nu uita, dacă îți place videoclipul, să dai un like, dacă nu îți place să dai un dislike, iar dacă vrei să-ți exprimi părerea, scrie un comentariu.